Ei, salutare, eu sunt Orale Free și astăzi voi arăta cum să câștigați bani jucându-vă jocuri. Cash Mall, joacă și câștigă carduri cadou. Intrăm pe joc, ne facem un cont și vom primi la fiecare minut jucat, vom primi 109 coins. După ce ne jucăm vreo 30 de minute, va scădea numărul de coins pe care îi primim pentru joc. Aici ne apar în fiecare zi jocuri noi. Avem aici aplicațiile instalate de noi. Deocamdată eu le-am instalat pe toate, pentru că dădeau foarte puțin bani. Avem payout, putem scoate la 2,5 lei la 9998 coins. Aplicația vă dă când vă înregistrați 9400 și ceva de coins. Va trebui să vă jucați practic vreo 10 minute, cam așa. După aceea dăm plată în PayPal, ne va intra în 2 zile. Și vă voi mai arăta o aplicație. Aplicația se numește Upframe. Cam așa arată aplicația. Este exact același lucru ca și Casham. Deci puteți să faceți 1 euro doar instalând aplicația și jucându-vă 10 minute. 20 de minute în total. Aplicația chiar plătește dacă, de exemplu, vă plac jocurile lor. Puteți să instalați foarte mult. Tot așa, Guns of Glory. Ce spuneam, am 201 coins. Avem aici sus payout. Tot așa la 9998. Și vă voi arăta și dovezile de plată, pentru că aplicațiile astea două chiar plătesc. Ok, vedem aici activitatea mea și vedem aici Just Dice GmbH. Mi-au dat 0,52 euro. Asta este de la joc. Am primit de 2 ori plata, una de pe Cash și una de pe Upflame. Eu am fost Orale Free, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canal.